Autoritățile locale din orașul Năvodari își propun să dezvolte turismul în oraș, dar în același timp vor să creeze și obiective turistice. În acest sens, există un proiect care, dacă va trece de dezbaterea publică și va fi finanțat de Uniunea Europeană, va fi un punct de atracție atât pentru turiști, cât și pentru locuitorii județului. Vom amenaja un parc de miniaturi însemnând construcții în machetă sau niște reprezentări ale unor construcții cunoscute atât din istorie cât și din Europa, iar acestea vor putea fi vizitate, iar în partea din față vom avea un amfiteatru care va avea o capacitate de minim 500 de locuri. Ideea aceasta de parc de machete nu este una nouă. Apare cam peste tot în Europa. Toată lumea se duce să viziteze, sau de fapt să vadă cam cum arată construcțiile pe care n-au putut să le acceseze plecând în diferite colțuri ale lumii. Iar ideea cred că va prinde și cu atât mai mult cu cât în apropiere vom avea și acest amfiteatru care va permite organizarea unor evenimente, cred eu, importante pe litoral. Cel puțin 20 de construcții cu o importanță istorică deosebită atât din țara noastră cât și din străinătate vor fi selectate pentru a fi reprezentate, însă la o scară mult mai mică. Obiective turistice importante din orașe precum Roma, Paris sau Barcelona vor putea fi admirate în miniatură chiar aici, în Năvodari. Năvodărenii au auzit de intenția autorităților locale și sunt încântați de ideea proiectului. E binevenit. Și pentru turiști, pentru Năvodărenii. Pentru copii, pentru pensionari. Dacă totul va fi bine, în doar câțiva ani, parcul ar urma să fie gata. Deocamdată suntem în etapa de consultare publică. De altfel, proiectul va fi depus pe AXA în cadrul programului operațional regional 2014-2020, iar una dintre cerințele AXA este să facem o consultare publică înainte. Începem consultarea aceasta publică, avem o lună de zile în care primim toate sugestiile legate de proiectul acesta. Pe data de 10 august am stabilit să aibă loc efectiv dezbaterea legată de acest proiect, iar după ce are loc această dezbatere să putem depune proiectul pentru a fi finanțat. Parcurile tematice sunt unele dintre atracțiile principale pe care turiștii le caută atunci când își aleg destinația de vacanță. Realizarea acestui parc va poziționa orașul Năvodari pe harta destinațiilor europene cu parcuri pentru expoziții de machete.